Am găsit la episodul nostru de pe Green Baguette. Astăzi aș vrea să vă informez cu un videoclip ceva mai special. Mi-am schimbat contul pe Green Baguette pentru că pe contul ăla aveam un bug, primeam bani infiniți. Știți, și adminul mi-a dat bani că hack. Frate, cineva mi-a dat bani 999 de caca și tot primeam bani infiniți, știți? Și adminul mi-a dat bani că prea mulți bani, sau nu știu cum acolo. Deci aș vrea să vă spun că venim cu un alt cont, contul se numește Twint, suntem pe greenbaguette.ro, ne vom juca doar pe serverul ăsta și aș vrea să vă spun că, frate, în primul episod când am zis că ne mutăm pe Green Baguette, în ăla aveam lag pentru că aveam niște HUD-uri care, practic HUD este, uitați, ăsta este HUD-ul, gen, ăla din dreapta, cum arată banii, harta, ăsta este HUD-ul. Cu acest HUD, gen, îți poți face jocul să arate ceva mai